Bună toată, eu sunt Darian și bun venit la un nou video pe canal. Este un video puțin mai special pentru că este un unboxing și aici este kendama mea la care facem mai unboxing-ul de la Kendama Games și firma kendamei este Caro. Hai să deschidem aici frumos. Un suport avem. Aici mai avem un suport, punem cutia aici. Așa e suportul al doilea. Aici avem mața de rezervă. O punem și pe aici. Și asta e kendama. Semnul de la Caro. Foarte fain făcut. Eu zic că e foarte bine făcută, arată foarte șmecher. Mi-am comandat așa că mi s-a părut cea mai bună, cea mai arătoasă, zic eu. Și na. Mi-a plăcut modelul ăsta foarte mult și am zis să-l aleg. Hai să ne ridicăm, tragem puțin scaunul. Așa și hai să încercăm câteva tricuri. Mai întâi dau spike, așa, simplu și rapid. Trebuie să învârtiți mingea așa și puneți pe spike. Așa, puneți pe cupa mare, așa pe cupa mică, așa pe base cap. Restul e foarte simplu. Nu-mi iese mie airplane-ul așa de ușor, dar na. Cel mai mult îmi place să fac asta. Și nu-mi iese chiar mereu, dar nimănui nu iese chiar mereu. Asta e și mai grea pentru începători. Eu ieri am primit kendama, nu știu dacă ați văzut că era deschisă de fapt. Aici se vede deja că e foarte lucrată, nu știu dacă se vede. Aici, uitați. Și aici deja mi s-a dus puțin, foarte puțin vopsea. Și nu știu de ce e albastră, dar na. Stați că era încurcată. Tomis. Asta e nici grea, nici ușoară. Schema. Așa, mi-a ieșit. Trebuie să faceți exact cum o puneți. Upsi. Exact cum o puneți pe cupa mare, doar că aici trebuie să învârtiți. Deci vine mingea, învârtiți așa și puneți. Hai. Să tragem mața. Și mi-a ieșit. Deci, nu știu, eu zic că e foarte faină kendama. Am dat 50 de lei pe ea. Cum, nu știu dacă ați văzut, scrie și pe cutie aici. Așa, 14 lei transportul, nu-i mare chestie, 64 de lei am plătit și eu în total, că, na, mi-am luat-o cam pe una dintre cele mai ieftine feluri de kendama. Îmi place foarte mult modelul ăsta, că are grip foarte fain, că, uite, dacă vrei să o pui așa, în mod normal aia lucea să alune, că asta o ții. Bine, dar depinde și de mâna ta cum o ții, că, uite, eu o țin, dar dacă faci așa puțin, deja ți s-a dus. Stați puțin. Așa. Da.
Tragem puțin și... Da, nu mi-a ieșit. Hai că mai încerc o dată. Aici văd că mi-a ieșit mai bine aruncarea. Așa, și acum... Nu știu ce se întâmplă. Până acum mi-a ieșit destul de bine și acum nu vrea să-mi iasă. Așa. Tragem. Op, op, op. Gata. Da, cam asta a fost și cu acest mic episod. Ne vedem, să sperăm, duminică. Scuze că n-am mai făcut episoade de ceva timp, dar am avut și teza la română, sper să iau o notă mare. Mă rog, cam greu. Și cam atât și cu acest episod. Nu uitați să dați like, comment sau share, depinde de ce limbă aveți selectată pe telefon. Și sper să vă placă. Nu uitați să vă abonați dacă nu v-ați abonat deja. Și na, trebuie să creștem numărul de abonați. Și să vă mai arăt totuși un trick, adică o schemă. Iar să-mi iasă. Uitați să focalizez. Nu chiar să focalizez, așa. Deci, puneți pe cupa mare când țineți așa. Loviți cu vârful. Și în orice caz trebuie să o puneți pe base cap. Deci puneți, îmi prinde degetul. Da. Puneți pe cupa mare, o loviți cu base capul și o prindeți pe base cap. Și atunci, da, nu-mi iese, nu e așa de ușor, dar îmi mai iese uneori. Nu uitați să apăsați butonul de like. Sper să vă placă. Și poate mai facem episoade cu kendama, dacă vă plac, dar că nu prea știu. Deci era să-mi iasă. Da, păi cam atât. Sper să vă placă toate ce am mai zis. Păi cam atât. Pa!